Iată biserica Sfântului Mormânt din Ierusalim. Și dacă mergem câțiva pași în dreapta, iată și altarul catolicilor. Au aici o orgă cu tuburi. Asta din față, care cântă în timpul slujbelor, ori instrumentele sunt interzise în biserică. Iată altarul catolicilor. Spuneți-mi și mie ce vrea să fie asta. Unde e Sfânta Cruce? Unde este Iisus Hristos? Ce e asta? Și dacă ne rotim, ia uitați-vă. Asta e operă de artă. Ce e asta? Cine sunt cei de aici? Nu-mi place deloc. Și de la altar, dacă plecăm pe aici, mereu avem lucrări pe aici și îmi pare rău. Ia uitați-vă, am văzut aici o icoană cu Iisus Hristos. Uitați-l cât poate să fie de trist acolo. Ia uitați-l. E trist pentru ceea ce se întâmplă în lume și pentru lipsa de pocăință. Ia uite. Doamne iartă-ne, Doamne iartă-ne, Doamne iartă-ne. E legat de mâini, legat la mâini. Iată, cât de trist poate să fie. Doamne, te rugăm să nu ne părăsești și să ne miluiești. Amin și aleluia.